Dacă te-ai prins deja că un design super nu este suficient ca să te simți bine în casa ta, atunci rămâi acum cu mine ca să trecem în revistă împreună acele elemente pe care nu vrei să le ignori atunci când organizezi sau amenajezi acasă. Bine ai revenit! Dacă ești aici pentru prima oară, eu sunt Magda, iar pe acest canal te ajut să capeți claritate în alegerile pentru casa ta și să eviți greșeli costisitoare, nu doar în amenajarea spațiului, ci și în relațiile tale cu conlocuitorii. Dacă ești pasionat de design interior și în plus rezonezi cu ideea asta de intersecție cu psihologia, comunicarea, relațiile, parenting-ul, abonează-te și apasă pe clopoțel ca să știi când postezi. Astăzi vom vorbi despre al cincilea element pe care l-am marcat ca fiind un pilon important în abordarea holistică a designului interior. 5. Bani. Poate părea ciudat, dar să vorbim despre bani și despre buget, în opinia mea, ține de o abordare holistică și chiar foarte natural. Câți bani avem și ce facem cu ei, asta spune multe despre felul de a fi al fiecăruia. În ce aleg să cheltuiesc sau să investesc? Stilul meu de viață este legat de casă, mai mult sau mai puțin. Bag mai mulți bani în casă sau mai mulți în mașină, în excursii, în haine. Ține de fiecare, precum și de etapa în care ne aflăm fiecare dintre noi. De aia este important să acceptăm să vorbim despre acest subiect legat de bani și de buget cu cei cu care colaborăm în amenajare, cu arhitectul, designerul, cu specialistul de la showroom, cu meșterul și de aceea este bine să analizăm cât mai în detaliu aspectele legate de calitate-preț, value for money. Pur și simplu pentru că percepțiile noastre sunt extrem de diferite. Uneori ni se pare că dacă beneficiarul acceptă să vorbească despre bani, automat va fi păcălit de către furnizor sau de prestator. Faptul că intru într-un magazin de decorațiuni îmbrăcat scump, cu haine de marcă, nu înseamnă că o să fac cumpărături pentru casă extrem de scumpe. Și invers. Un alt aspect extrem de important este ca în funcție de bugetul pe care eu decid să-l aloc acestei acțiuni, acestui demers de amenajare sau de reamenajare, să decid cum aloc bugetul. Pe ce elemente dau mai mult sau mai puțin bani. Unde risc, adică mă arunc cu o culoare sau cu o piesă mai spectaculoasă și unde merg pe burtă, adică aleg o variantă mai discretă, mai potolită, care să țină mai mulți ani, care să țină la tăvăleală, care să țină până când cresc copiii sau până educ câinele. Splash versus save. Unde arunc cu banii și unde joc mai safe sau mai în banca mea. Merg pe chestii nu neapărat ieftine și proaste, dar o calitate rezonabilă la un preț rezonabil. Chiar dacă la nivel declarativ sau real nu am limitări de buget pentru un anume proiect, adică nu doar că îmi plouă în cap cu banii, dar chiar sunt dispus să-i dau pentru asta. Ok, totuși, chiar și atunci, cum îi repartizez? Cum decid unde să pun banii? Ce înseamnă? E prea scump versus este o investiție? Vreau să fie durabil sau vreau să fie ușor schimbabil? Pentru că mă plictisesc repede oricum, sau pentru că am copii, sau pentru că am pisică. Sunt niște alegeri și e bine să ne gândim înainte. Dacă ți s-a părut interesantă această abordare, dă like și scrie-mi în comentarii cu ce idee pleci acasă. Ne vedem săptămâna viitoare, când voi răspunde la o întrebare extrem de interesantă pe care o primesc foarte des. Care este punctul de pornire într-o amenajare? Pe curând!